mulți ani, dragi prieteni romașcani! La mulți ani, oraș drag! Aici, în centrul Moldovei, cu capitala drumului de jos, viața ne privește de pe focul Roman Mușat, cu peste 1000 de ani vechime. Bătrânul voievod își privește urmașii care cu demnitate astăzi au venit în piața Roman Mușat spre a primi cum se cuvine anul 2016. Aplaudați-l și aplaudați orașul nostru drag! La mulți ani, Roman! La mulți ani, Roman! La mulți ani, Moldova! La mulți ani, România! Îngerii plâng deasupra Romanului și eu fac de bucurie în această seară, în această noapte mare. Un amplu spectacol de sunet și lumină pe care administrația publică locală din Roman l-a pregătit la trecerea în 2016. La mulți frumoși, fericiți, liniștiți și nădejde de ani! Romașcare străbate tradiționalul, la mulți ani! Dumnezeu să binecuvânteze aceste tăiuri. Petrecerea nu s-a încheiat cu acest supercol de artificii. Îi vom primi pe frații noștri de peste Prut. Un spectacol extraordinar de la români pentru români. Ce seară! Ora exactă se dă de la Roman. Extraordinar de mulți oameni au ales în această seară să iasă în stradă, să petreacă în aer liber trecerea în 2016. În puține locuri din România, la această oră, se întâmplă ce se întâmplă aici, la dumneavoastră. Este un moment pe care fiecare dintre noi trebuie să-l păstreze cu sfințenie în inimă. Este un moment care nu se va mai întoarce niciodată.
Sunt sute de telefoane care filmează, care fotografiază. Puneți aceste imagini în rețelele de socializare, pe Twitter, pe Facebook, să vadă românii de pretutindeni ce frumos a fost această cumpără dintre ani 2015-2016 la Roma. Un oraș gătit de sărbătoare, cum puține sunt în această parte a țării. Un oraș peste care acum cade lumină din cer. Petrecerea nu s-a încheiat în Roma. Superb, îngerii plâng deasupra Romanului. Un spectacol impresionant de sunet și lumină în această seară.